Pe holurile Spitalului Clinic Militar de Urgență din Cluj-Napoca au apărut mici rafturi cu zeci de cărți. Voluntarii de la Asociația Clujeană Create Act Enjoy au reușit să le adune în cadrul unei campanii de donații și își propun să instaleze astfel de biblioteci și în alte spitale din Cluj. Anul acesta avem o ediție specială de terapie prin artă by Create Act Enjoy. Având în vedere măsurile de siguranță de care a trebuit să ținem cont, am gândit o ediție distanțată fizic, dar care în același timp să aibă parte de aceeași bucurie și empatie cu care am obișnuit deja beneficiarii noștri. Ieri a demarat proiectul și am instalat în cadrul Spitalului Militar 3 mini-biblioteci. Pentru pacienți, cărțile sunt binevenite pentru că le oferă posibilitatea de a-și ocupa timpul cu activitate plăcută. Au fost surprinși într-o atmosferă austeră în care toată lumea este preocupată de utilizarea dezinfectanților, de portul măștii de protecție și a echipamentului care ne protejează și pe noi și pe ei. Este o pată de culoare. În spital petreci un timp în care simți nevoia să-ți schimbi gândurile ca pacient. Aceste biblioteci în miniatură sunt o idee excepțională. Pe lângă mini-bibliotecile care vor fi amenajate în alte 4 spitale, membrii asociației Create Act Enjoy instalează desene interactive la care pot contribui toți pacienții, dar și cadrele medicale. De asemenea, vor organiza concerte în curtea spitalelor pe care pacienții le vor putea urmări de la geamuri. O altă inițiativă a voluntarilor este aceea de a oferi suport moral persoanelor internate prin videoconferință sau telefonic. Cei care vor să doneze cărți pentru pacienți mai au timp până la finalul lunii august. Informații despre campanie pot fi găsite pe site-ul oficial al asociației createactenjoy.com.